Așa, sorme, și ți-a plăcut? Așa. Cum fuse? Ploaie, ceață, Așa. vânt. Așa. Hai, bagă Și m-am mutat. Bagă un noroc aici. Uite-te ce bună a fost. Arată-mi cum te-ai udat. Sunt udat. Unde? E. Hai bă, că nu se vede nimic. Nu se vede nimic. Dar a fost o experiență. A fost o experiență. Da. Mi-a plăcut. Ți-a plăcut? Nu cred că o să mai mă întâlnesc cu așa ceva. Cu elementele? Elementele naturii. Așa. Habar n-am dacă mă văd și eu aici. 2, 5, nu, așa. Așa. Am făcut. Am făcut de tot.